Care este circuitul banilor în economie și ce se întâmplă cu banii noștri? Vă salut, sunt Cătălin Iamandi, bine ați venit pe canalul R-Type Evolution. Este un canal dedicat creșterii personale și financiare. În episodul de astăzi vreau să subliniez rolul major pe care îl au banii în viața noastră și, eventual, să identificăm problemele din sistemul financiar. Banii ca mijloc de plată erau utilizați din timpurile străvechi a civilizației umane. La început au fost utilizați în comerț ca mijloc de plată sub formă de monede, iar ulterior au apărut bancnotele, adică note și chitanțe bancare. În zilele noastre au apărut și mijloace electronice de plată, adică monedă criptică. Guvernele administrează banii obținuți de la contribuabili, ci că în scopurile care au fost stabilite ca prioritare de populație, cum ar fi infrastructură, educație, sănătate, apărare și alte lucruri pe care nu le putem rezolva singuri. Până aici toate bune și frumoase. Teoretic, noi, poporul, am hotărât pe ce o să dăm banii, dar practica ne omoară. Nu știu cum să face, dar prioritățile noastre nu sunt și prioritățile partidelor politice de la guvernare. Așa cum strada primarului o să fie întotdeauna prima asfaltată, strada noastră poate la anul care vine. Să nu uităm că în primul rând se plătesc de la buget armata de funcționari și pensiile speciale. Abia pe urmă se repartizează diferitelor proiecte de interes și educația obține niște procente rușinoase de mici din PIB. O altă modalitate pentru guverne de a produce bani este să îi tipărească sau pur și simplu din tastatură să adauge în cont cifrele necesare. Asta este valabil mai mult pentru America. Din anul 1971, când SUA a renunțat la etalonul aurului și monedele au devenit fiat, compensațiile salariale au încetat să mai crească în același ritm cu productivitatea. A se vedea articolul What Went Wrong in 1971. Omul de rând produce banii prin vânzarea propriului timp și a competențelor personale, dar guvernele pot tipări bani, ei îi creează. Este ca o balanță. Într-o parte avem cantitatea de bunuri și servicii, lucrurile finite, iar în cealaltă parte avem masa monetară. Dacă masa monetară este mai mare decât cantitatea de bunuri și servicii existente, avem un exces de bani tipăriți și deci inflație. Cine suferă în primul rând din cauza inflației? Păi cine? Omul de rând care trebuie să scoată mai mulți bani pentru produsele sau serviciile pe care dorește să le acceseze. Și mai suferă și oamenii care au ceva economii. Cum valoarea banilor scade, atunci o parte din aceste economii se evaporă prin pierderea puterii de cumpărare a monedei. Să vedem acum ce soluții se găsesc pentru combaterea inflației. Păi, în primul rând, cresc dobânzile la banii împrumutați, adică la un credit plătim o rată mai mare și sunt sigur că, deși unii își permit aceste majorări, omul de rând nu este pregătit să fie aproape dublată rata la casă. Un rol esențial al guvernelor este să producă și modalitățile prin care oamenii să fie mai educați, să aibă piețe unde să-și vândă produsele și serviciile și să încaseze niște salarii decente pentru munca lor. Deci, înainte să ceară, guvernele trebuie să dea, pentru că ei controlează banii și ei îi pun în circulație. Ei dirigează încotro și spre ce cauze merg. Că nu poți să colectezi taxe din ce în ce mai mari de la o populație sărăcită, bolnavă și terifiată de frici induse prin mass media. Nu ar trebui să ne sacrificăm libertatea de dragul siguranței și al confortului. Sistemul ăsta e extractor, așa cum spunea domnul profesor Mircea Miclea, în care politicienii își aduc toate rodele să plimbe niște hârtii de colo prin acolo pe mii de euro, nu poate continua perpetu în fața unor oameni educați. Educația înseamnă libertate și probabil de asta educația obține doar 2% din PIB. Putem mai mult, sunt sigur că putem să fim mai buni.
Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip și persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!